tromboza venoasă profundă este a treia cauză de mortalitate în rândul bolilor cardiovasculare. Este o boală care poate duce la imobilizare, dar care poate fi și tratată în România prin proceduri endovasculare de radiologie intervențională. Așadar, îl avem alături de noi pe domnul dr. Florin Bloj, medic specialist radiologie intervențională, unul dintre primii medici din România care tratează minim invaziv tromboza venoasă profundă. Aș vrea să începem cu impactul acestei boli, pe de o parte asupra pacientului, pe de altă parte asupra sistemului medical. Care este acest impact? În primul rând trebuie să separăm tromboza venoasă profundă în două forme. Tromboza venoasă profundă acută, care e reprezentată de primele două săptămâni după debut, și tromboza venoasă profundă cronică, după aceste două săptămâni, când de fapt avem un sindrom post-trombotic. În cazul trombozei venoase profunde acute, simptomatologia se instalează brusc, pacientul devine total imobilizat pentru că se umflă un membru inferior, îl doare, e foarte cald. Atunci este chiar un risc vital, pentru că un fragment din cheagul de sânge care s-a format poate migra la nivelul plămânilor și poate da tromboembolism pulmonar, care uneori poate fi fatal în funcție de mărimea cheagului. Deci este un impact major. Pacientul trebuie să fie imobilizat și tratat imediat cu anticoagulante în doză foarte mare. În cazul sindromului post-trombotic, nu mai avem un risc vital atât de pregnant, dar avem o afectare a calității vieții pacienților pe termen lung, pentru că pacientul va avea mișcările și activitatea limitată de cantitatea de sânge care merge în periferie, care nu se întoarce cum ar trebui. Deci avem o ocluzie cronică a unui segment venos, sângele din extremități nu se poate întoarce, permanent picioarele sau gambele cu predilecție sunt indurate, sunt dureroase. Pacientul are o calitate a vieții afectată. Deci asta înseamnă forme. Că nu poate lucra la un moment dat. Nu poate lucra, nu poate umbla mult, trebuie să se odihnească, trebuie să ia medicamente continuu. Deci ambele forme au un impact masiv asupra calității vieții pacienților sau a vieților în general. Cum se trata această boală până la apariția procedurilor minim invazive? Forma acută se trata și se tratează în continuare cu doze masive de anticoagulant. Ele trebuie instituite imediat după apariția simptomelor, care sunt de, cum să zic, sunt atât de strigătoare încât nu ai cum să le scapi. De obicei se umflă un membru inferior, ori în întregime, ori doar gamba, devine cald, dureros, indurat. Pacientul trebuie să se prezinte la un spital de urgență sau la un cabinet pentru o ecografie, în modul cel mai ușor de a-i se pune un diagnostic, și ia anticoagulant, ori heparină pe injectomat, ori anticoagulante, heparine cu greutate moleculară mică. Astea sunt cele mai eficiente în doze foarte mari. Un ecograf Doppler e oarecum la îndemână, găsim aproape peste tot. Se supradiagnostichează sau se subdiagnostichează această boală? Se subdiagnostichează, dar nu am putea spune că e vina cuiva. Uneori pacientul confundă simptomele și se prezintă nu imediat, ci la 2-3 zile de la debut. Tot crede că o să treacă, asta că mi s-au mai umflat piciorul. De data asta e altfel. Și cele 2-3 zile sunt de fapt 2 zile pierdute. Trebuie să menționăm că cheagul de sânge are o evoluție foarte rapidă. El începe și se fibrozează, se transformă și devine indurat în 14 zile de la debut. Adică în 2 săptămâni de la primul semn, mai mult de 50% din cheagul de sânge este transformat în colagen, când anticoagulantul nu mai are niciun impact. De aceea, momentul în care pacientul trebuie să înceapă tratamentul trebuie să fie cât mai repede după debutul bolii. De obicei, unde ajunge pacientul? La ce specialist? Ar trebui să ajungă la un cardiolog, la un chirurg vascular, la un medic de urgență. Oricine poate face o ecografie, un ecodoppler vascular.
Aș vrea să ajungem puțin la această supra-specializare de radiologie intervențională, care, spuneam cu ghilimelele de rigoare, în momentul de față, având atâtea proceduri minim invazive, ia pâinea de la gură altor specialități. Iată că în această specialitate, sau grație acestei specialități, putem trata și tromboza venoasă profundă. Cum ați aflat de aceste tehnici minim invazive și ce v-a atras să le practicați? De la congresele internaționale, acolo unde am văzut că această patologie este tratată în câteva ore și pacientul se externează a doua zi, și am fost în schimburi de experiențe și la cursuri intensive în mai multe țări unde am învățat această patologie. Dorința mea de a face tromboză venoasă profundă este că nu se făcea în România și pacienți sunt foarte mulți și adică modul cum această patologie este tratată în străinătate, acum putem să-l replicăm și în România și mă bucur că m-ați întrebat. Din păcate nu putem să facem încă aceste proceduri în spitalele de stat, doar în spitalele private. Dar e vorba de schimbarea calității vieții pacienților. Cam câți pacienți ar avea nevoie de astfel de proceduri în România și credeți că ar fi necesară introducerea decontării acestor proceduri care nu sunt la îndemâna oricui din punct de vedere financiar? Sunt foarte mulți pacienți. Eu zilnic mă întâlnesc cu pacienți care ar avea nevoie de tratament. Având în vedere că sindromul post-trombotic, adică după primele 2-3 săptămâni de la debut, poate continua toată viața. Eu am pacienți care suferă de acest sindrom din 2010 sau din 2012, care acum află că există o alternativă minim-invazivă, o alternativă terapeutică minim-invazivă și pentru ei și se prezintă în speranța de a nu mai purta ciorap compresiv, de a nu mai avea ulcere varicoase, de a avea o viață normală, de a se putea expune în timpul verii și de a nu purta tot timpul pantaloni lungi. Pacienți sunt foarte mulți și oportunitatea de a fi decontate este foarte mare pentru că în multe cazuri care sunt complexe, o singură ședință nu e suficientă. De obicei, și asta nu se întâmplă doar în România, se întâmplă și în Irlanda sau în Anglia sau în Turcia, sunt multiple ședințe. Încerci odată, nu reușești, încerci prin altă tehnică, încerci prin alt abord. Lucru care într-un spital privat ar fi destul de costisitor. Cam cât ar costa o astfel de procedură și care este, să spunem, minimum și maximum de proceduri aplicate în cazuri simple, respectiv complexe? Ca și prețuri, nu aș putea să vă dau un cost, pentru că nu sunt două proceduri la fel. Depinde de tipul dispozitive medicale utilizate, de numărul lor. Important este să traversăm zonele închise și după aceea să fie deschise cu baloane, ce tipuri de baloane folosim, deci costul variază, nu există un preț fix. Minimum este de o ședință și maximum este de două ședințe sau trei, să zicem. Dar de trei încă nu m-am lovit, doar de două. Aș vrea să vorbim puțin despre indicații, dar și contraindicații ale acestei tehnici. Indicațiile sunt la toate cazurile de tromboză acută. Procedurile sunt total diferite. În cazul de tromboză venoasă profundă acută, vorbim de o procedură care se numește trombectomie farmacomecanică. Adică pacientul vine, identificăm cu un ecodoppler și în timpul procedurii de unde până unde se întinde trombul, stabilim modul de abord și traversăm cheagul de sânge cu un cateter special prin care injectăm un anticoagulant, un trombolitic de fapt, sub presiune. Acesta macerează cheagul de sânge, îl lăsăm 40 de minute, după aceea cu același cateter de fapt, traversăm trombul și spălăm endovascular lumenul venos. Curățăm pur și simplu, aspirăm cheagul de sânge și resturile cheagurilor de sânge. De obicei, un singur pasaj este suficient. Și acest lucru poate să
să fie făcut diferit. Necesită o curbă de învățare, adică cu cât ai mai multe cazuri, cu atâta te lovești de diverse situații și începi și înveți să faci față lor. Pentru că dacă vii la un pacient la care tot membrul inferior e închis, vii de sus, deci de pe jugulară, de exemplu, riști să distrugi toate valvele prin trecerea de mai multe ori cu acest cateter. Cureți, într-adevăr, vena, pacientul pentru moment se simte mai bine, dar distrugând vasele, el va suferi în continuare de insuficiență venoasă cronică, adică distrugându-i valvele. Ceea ce oarecum poate fi considerat o complicație pe termen lung, pentru că acel pacient va avea permanent nevoie de un tratament și va avea vene varicoase urâtă din punct de vedere estetic. În cazul trombozei profunde sau sindromului post-trombotic, materialele folosite sunt diferite. Acolo traversăm mult mai greu trombul, pentru că nu mai e moale, el este fibrotic. Și după ce îl traversăm, în funcție de zona în care a fost închisă, poate e nevoie să implantăm un stent, poate nu. Asta decidem în funcție de cât de mult și cât de mult reușim să dilatăm venele și cât de rigid e peretele venos. El e cicatricial. Trombul care s-a uscat în interior devine retractil și atunci peretele nu mai are elasticitate. Noi îl umflăm cu un balon, dar el revine înapoi la poziția lui inițială. Asta ne putem da seama injectând substanțe de contrast, să vedem cât de repede se golește sistemul venos. În cazul trombozei și în cazul ocluziilor, avem de-a face cu două noțiuni, inflow și outflow, adică inflow e sângele care vine de jos și intră în segmentul închis sau proaspăt deschis și outflow e cel care iese. Dacă nu avem un inflow suficient de bun, sistemul venos sau segmentul ocluzar nu va fi ținut deschis, pentru că vena e ținută deschisă de conținutul ei. De asta e foarte important să fim atenți la toate aceste aspecte. În alte țări europene, în momentul de față, aceste proceduri minim invazive sunt gold standard în tromboza venoasă profundă? Gold standardul, de fapt, e considerat anticoagulantul. Asta e tratamentul inițial. Dar apoi pacienții au acces la multe centre în care se fac proceduri minim invazive. E adevărat. Iar aceste proceduri, în general, sunt decontate de către stat sau sunt tot așa... Depinde de la o țară la alta. Sunt țări în care sunt decontate, sunt țări în care nu sunt.